Ambulanța a fost implicată într-un accident în Sibiu după ce a intrat pe contrasens. Ce s-a întâmplat acolo și care sunt consecințele, aflăm chiar acum de la colegul meu, Andrei Naiță, corespondentul Antena 3 la Sibiu. Andrei, bună ziua! Bună ziua, martorii spun că ambulanța avea pornite doar semnalele luminoase, nu și pe cele acustice. Accidentul s-a produs în momentul în care șoferul de pe salvare a depășit un autoturism, a ajuns pe contrasens, unde s-a izbit în plin într-un autoturism care se pregătea să vireze la stânga. În urma impactului, mașina condusă de o femeie a fost proiectată pe marginea drumului într-un stâlp pe care l-a și doborât la pământ. Ar mai fi de spus că ambulanța se întorcea de la un caz, preluase un copil de 3 ani și pe mama acestuia de la Agnita și se îndrepta spre Spitalul Luther din Sibiu. Din fericire, nici copilul, nici mama acestuia nu au fost răniți în urma accidentului. Amândoi au fost transferați ulterior în altă ambulanță pentru a fi transportați în siguranță la spital. Un atac de panică și răni ușoare a suferit în schimb șoferița autoturismului. Femeia a refuzat însă transportul la spital. Între timp, la fața locului au ajuns și polițiștii care urmează să stabilească toate împrejurările care au dus la producerea acestui eveniment rutier. Mulțumesc foarte mult, Andrei. Vom reveni cu mai multe informații.